O prea curată și prea sfântă Maica Domnului și pururea Fecioară Maria, îți înălțăm ție cu o sârdie rugăciune de mulțumire, căci cu blândețe și iubire neîncetată te-ai aplicat spre nevoile și suspinile noastre, aducându-ne mereu rugile noastre înaintea tronului dumnezeiesc. Smeriți și recunoscători, te lăudăm, Născătoare de Dumnezeu, căci ai fost aleasă de înaltul ziditor să porți în sân pe Mântuitorul Lumii, Luminătorul și izborul vieții veșnice. Împătimirile și jertfa Fiului Tău ai împărtășit omului calea către înălțare, spre a se uni cu Hristos prin viață curată. Prin Tine, Maică Preasfântă, ne-a fost dăruită mângâierea și ajutorul ceresc. Prin Tine am primit de seamă mijlocitoare și înaltă scara rugăciunile noastre la cer. Tu ești puterea noastră în fața vrăjmașului. Tu ești risipitoarea întunericului, vieților noastre și de seamă făcătoare de minuni, în greutăți sau boală grea. Ascultă-ne de grab și astăzi rugăciunea, Sfântă Fecioară, ceea ce ești comoară de mare preț a credincioșilor și într-o multă iubire pe care o ai față de noi, coboară-ne de grab revărsând darurile mult alese ale Harului Tău. Mângâie-ne pe noi, cei ce n-avem mângâiere, vindecă-ne pe noi, cei ce n-avem leac, roagă-te pentru noi, cei ce ne-am depărtat de Hristos, adu pacea nouă celor ce suntem tulburați de păcat. Luminează calea nouă celor ce suntem rătăciți în întuneric. Întărește credința noastră, cea încercată de îndoială. Dă-ne nădejde nouă celor ce ne zbatem în deznădejde. Îmbrățișează cu dragoste pe noi cei părăsiți și singuri. Îndrumă pașii noștri pe calea mântuirii, apleacă-ți urechea la strigătele noastre cele neauzite, ridică povara de pe umerii noștri cei împovărați de greutăți, îmbrâncește-ne pe noi cei slabi de puterea ta nesfârșită. Maica Domnului, pururea Fecioară Maria, miluiește-ne pe noi cei în tine avem mare nădejde. Îți mulțumim ție, preaslăvită mijlocitoare, căci prin nevoințele și ascultarea ta ai devenit stăpână și Maica noastră, comoara și bucuria credincioșilor. Prea binecuvântată ești, o Maică preanaltă, pentru blândețea ta care ne conjoară și ne bucură neîncetat din preasfintele tale icoane. Prea-nțeleaptă și prea-curată mama noastră, prin prea-sfânta ta mijlocire, să fim feriți de ispite și primejdii, învățând de la tine smerenia și pocăința, cele două căi aurite spre împărăția cerurilor. Te rugăm, o Maică dulce a îndurării, să nu uiți să binecuvântezi și pe cei bolnavi, pe cei întristați și pe toți care îți caută ajutorul și mângâierea. Luminează-le lor calea cu flacărea nădejdei în tine și Hristos. Fie ca rugăciunile noastre să se înalțe ca tămâia înaintea ta, aducându-ne aproape de Dumnezeu, ziditorul și mântuitorul sufletelor noastre. În fiecare zi să ne reamintim de jertfa ta stăpână a noastră și de nenumăratele nevoințe și patimi pe care împreună cu dulcele Iisus le-ai trăit pe acest pământ spre mântuirea lumii. Pentru aceasta și pentru toate ce le primim de la tine, îți aducem această rugăciune de mulțumire și ne unim inimile și sufletele în slavă și lauda ta, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.